Hei, uite că am găsit. Nu, că cireșele sunt scumpe și la ăștia. 70 de USD. Când ne-am oprit pe marginea drumului, toată mâncare e foarte, foarte dulce. Hai să încercăm local food. În Aruba găsim și flamingo românesc. O bere care s-a vărsat rapid ca în nisip. Și zice că e doar pentru adulți. Nu mai găsești în altă parte găini din astea de Aruba. Bă, ce nu-mi place absolut deloc aici e că nu găsești, mă frate, un băiat cu un porumb. Este prima țară din ABC-ul exotic, celelalte două fiind Bonaire și Curaçao. Insula are doar 180 de km pătrați și aproximativ 100.000 de locuitori. Limba oficială este olandeza, dar absolut toată lumea știe și engleză. Maum! Plecăm din Curaçao către Aruba. Este un zbor de doar 30 de minute, dar costă undeva la 300 de euro dus întors. Trebuie să ne întoarcem în Curaçao, că de aici plecăm în Amsterdam. Da, prețul biletelor, chiar dacă sunt distanțe scurte, pare că e unul destul de ridicat. Doar taxiul în Curaçao de la aeroport până la hotel a fost 45 de dolari. Să vedem când ajungem în Aruba care sunt prețurile. Bam, bam! Să vedem avionul nostru din Curaçao către Aruba. Bam, bam, bam! N-am zburat în viața mea cu ceva atât de mic. E, și cam ăsta e tot avionul. Am mai zburat cu ceva similar în Maldive. Foarte mic. Coară super jos la 1700. Chiar am intrat și este fix același model de avion ca cele din flota din Maldive, mare. Primul lucru, când ai ieșit din aeroport, te uiți de SIM. 30 de dolari, turist SIM. Mergem aici să luăm unlimited data. Noastră oprire după cazare este la Flamingo. Am venit, e pe o insulă separată față de insula mare. Trebuie să vii cu o barcă, durează undeva cam 10 minute. Nu poți să te cazezi aici, poți doar să vii să vezi Flamingo. Și zice că e doar pentru adulți. Asta e plaja, dar momentan am găsit doar unul, restul cred că s-au dus la masă. Bă, n-am găsit flamingo, dar măcar arată plaja bine. Accesul aici este între ora 7 dimineața și 7 seara. Poate mâine găsim mai mult. Uite ce mișto sunt șezlongurile astea aici. Și ai view-ul ăsta. Foarte tare. Acum e pânserat. E ora 6, nu mai e mai nimeni pe aici. Vedem mâine cum o să fie. Hei, uite că i-am găsit. Few inches later. Încă nu știu ce se întâmplă aici, dar uite cât de lungă e masa asta. Foarte tare, nu? White sangria. Oops. Thank you.
Hey, you're thirsty. Yeah. Am luat o white sangria și luasem și o bere înainte de a decide că vrem o white sangria, bere care s-a vărsat rapid ca în nisip. Prima masă, în Aruba, am luat un așa zis platou de două persoane. Asta e garnitura și ăsta e platou. E ceva cu fructe de mare, costă undeva pe la 60 de dolari, deci cam 30 de dolari de persoană. Să vedem cum o să fie. Și rezultatul? Semn că a fost mai mult decât bun, nu? Așa că dacă veniți pe aici, trebuie să încercați restaurantul, Dumnezeu știe cum se cheamă, The West Deck. Uite acolo am văzut. Day 2. Update, am venit a doua zi la plajă. În spatele nostru aeroportul, se aude avionul. Sunt ăștia împrăștiați pe aici, momentan sunt doar doi aici. Ideea e că dacă nu stai la hotelul ăsta, poți să vii doar să stai la plajă aici. Costul e undeva la 200 de euro de persoană și primești șezlong, să zic așa, adică mare lucru nu vreau. Doar că n-ai, e o plajă celebră. Uite că am mai venit unul mai albicios. Nu e chiar un cosmic, dar e o insulă privată. Na. Acum e emblematică pentru Aruba. Nu mai găsești în altă parte găini din astea de Aruba. Ideea e că am găsit și în Curaçao flamingo. Doar că erau super, super sperioși. Te apropiai la 10 metri de ei și fugeau. Ăștia văd că s-au obișnuit cu oamenii. Să vedem și niște prețuri pentru mâncare de la plajă. Cum vi se par? Și băuturi. Un cocktail 10 dolari. Ia vezi că au venit fraierii. Și mai sunt doi acolo, în spate. Cred că în total sunt vreo 15, nu sunt mai mulți. What? What the fuck? Am venit până la market. Hai să vedem niște prețuri la bere. 5 dolari pe plajă, aici 2. Heineken 3,99. Asta la fel de foarte vizibilă cu toate locațiile. Dar chipsuri au niște pungi din astea foarte mari, frate, nici nu știam că există. Uite asta de cât e, de e imensă. Te forțează să te îngrași. Uite, 3 euro, dar zi mari, mari. 330 de grame. Hai să luăm și un suculeț. Nu-s chiar ieftin, a? Bă, dar efectiv e plin, plin, plin de americani. Și toate produsele sunt așa orientate către stilul de consum al americanilor. Toate, cu mult zahăr, multe dulciuri, pungile super mari. Prețurile sunt la rav, după cum se poate vedea și în dolari. Oricum, peste tot găsești prețuri și în dolari. Nu, că cireșele sunt scumpe și la ăștia. În 7 dolari. Dar par bune. Meanwhile. Uite câtă lume e pe plajă, nu știu cât se vede de bordele, dar e foarte multă lume care a venit să vadă abusul. Da? Să vedem mișta. Am ieșit puțin să vedem care e treaba seara până la Aruba. Am luat o trotinetă, am mers 6 minute, 9 euro. Deci nu e combinație, mai bine e taxiul. Și acum dăm o tură pe aici. Pare că e destul de animat, chiar. Destul de bine. Vedem ce găsim. Cam așa arată salata Caesar. Și aici am luat o supă de ceapă. Vedem ce urmează să mai vină. Hai că m-am luat cu foamea și am uitat să filmez niște shrimp și cu garlic. Și niște tartar. Ce-a mai rămas din el. Și la final un pește, că noi nu mâncăm seara, așa că dăm pe pește. Tomorrow. Tocmai am închiriat o mașină pentru două zile, efectiv nu am găsit scooter, sau dacă găseam, găseam de 50 de centimetri, ceea ce e prea mic. A costat 150 de dolari, cu depozit 300.
Cam asta e prețul aici. Dacă le iei de la localnic, dacă închiriezi de la companii consacrate din astea mari, gen 6 Hz, e undeva la 100-100 și ceva de dolari. Vă las aici contactul, just in case. Mergem să vedem ce găsim aici de jur împrejur. Prețurile de la plajă din Haroma, un espresso dublu, o bere, un cappuccino și un orange juice, 21 de dolari. Plătești viu ăsta, știi cum e. Nice! Să vedem cât costă să te dai cu un schijet. Prețul e mai bun decât aș fi zis, 125 de dolari pentru jumătate de oră, pentru schijet. Mă așteptam să fie mai scump. Foarte mișto e, cam niște jeturi destul de puternice. Uite câte jeturi sunt ăla, sunt super multe. Suntem pe Eagle Beach, cea mai mare plajă din Aruba, care se află și în top 3 cele mai mișto plaje din Caraibe. Care, da, arată bine, e lungă, e simpatică, nu știu dacă e top 3 din punctul meu de vedere, dar arată bine. De ce liber e aici? Pentru că bate vântul versus acolo, unde e super aglomerat. Bă, una peste alta. E o locație care nu-i tocmai ieftină, mai ales când vine vorba de mâncare. Cam undeva pe la 30-30 și ceva de dolari fiecare masă. Și nu am mâncat în cine știe ce locație. Dar na, dacă vrei Aruba. Da, și în plus, toată mâncarea e foarte, foarte dulce. Tot ce mănânci are super mult zahăr. Și sare e dulce la asta. Să văd că sunt influențe americane. E tot foarte dulce. Plaja Arashi Beach, doar că bate vântul foarte tare, nu cred că se ridică drona sau dacă se ridică o dăm pe jos. Dar cam așa arată plaja. Căpăcelul ăsta este emblematic pentru Aruba, doar că nu sunt foarte mulți, îi găsești foarte greu. Pe toată plaja asta nu mai e niciun. Mergem să ne hidratăm, am găsit un beach bar, nu sunt prea multe. Hai să vedem ce găsim aici. We have cold beers. Prețurile un pic mai mari decât unde am stat până acum. Cum vi se par? E super chill aici, așa, e o locație mică, dar arată tare. Mergem cu mașina de aproximativ 30 de minute către Baby Beach. Și observ cu stupoare că nu există oameni pe stradă. E totul super pustiu. Uite și tu de kilometri întregi, nu e nici naiba pe străzi. Sunt doar mașini, foarte, foarte puțini oameni. Uite un turist aici. Cred că acolo era mai animat, mai vedeai cât un cap de om de aici, uite. Nu e nimeni pe drum. Baby Beach. Uite câți cactuși sunt aici, suntem înconjurați de cactuși. Few moments later. Și cam așa arată, acum intrăm pe plajă. E prima impresie la cald. Deci arată bine, zic eu, nu? Hai că e simpatică.
de o sărăcie din asta, adică o umbrelă sau ce e asta cu două șezlonguri, 70 de USD. Am crezut că e 17, nu, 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 70. Avem aici mașinuța lui Flintstone. Aruba One Happy Life, peste tot scrie asta. E deviza insulei. Mergem până la bar să luăm ceva să ne hidratăm. Prețurile sunt cam la fel peste tot. Uite, water, coke, 3 euro, 4 euro, dolari, scuze. Iar cocktailurile 11-12 dolari. Aici avem prețurile de mâncare. Toată locația arată așa, ca din Flintstone. E simpatică. Arată bine. Hai să încercăm local food. Așa că am luat niște goat. Hai să le mâncăm caprele la ăștia, să vedem cum sunt la gust. Uite cât de mari sunt cartușii ăștia, sunt imensi. Ia stai să vezi. Ia uite cât e pe lângă mine. Și sunt super mulți. Ce tare, n-am mai văzut niciodată cactușii atât de mari. Eventually, când ne-am oprit pe marginea drumului, să luăm niște fructe. Au aici ceva, avocado, papaya, mango, banane. Hai să vedem cât costă. Ia să vedem. Bye, thank you. Chicken, wait. Seara asta mâncăm doar mango, un avocado și dita mai papaya. 23 de dolari. Mi-a dat și rest, așa arată monedele. Hop, ce tare. Uite ce folie au ăștia pe parbriz. E beznă, beznă, nu vezi nimic. Ia uite-l și pe ăsta. A, la ăsta se vede un pic. Uite-i pe următor. Și mai un lucru tare la ăștia când vine vorba de mașini. Sunt foarte multe care au volan pe partea dreaptă. Chiar dacă se conduce pe partea stângă, vezi super multe mașini care au volan și pe dreapta. De asemenea, în sensurile giratorii, uite, au o bordură. Și asta cred că ar trebui băgată și la noi, bordura asta. Cât să nu te urci pe banda cealaltă, pe celălalt de lângă tine. Adică, dacă e bordura asta, înseamnă că ești berbec. Asta neapărat trebuie și la noi, mai ales în rondul ăla de la Arcul de Triunf. Neapărat trebuie băgat o bordură din asta. Aruba, One Happy Island. Concluziile din aeroport, care ăsta e tot, by the way, e foarte mic, după 5 zile, care cred eu că sunt suficiente, nu trebuie mai mult de 5 zile, să vezi cam tot ce e pe aici. Flamingo e emblematic pentru locația asta, chiar dacă îi găsești într-un singur loc, trebuie să te duci acolo dacă ajungi aici, că na. Ce mi s-a părut iar tare e un super aer de vacanță, toată lumea e pe chill ziua și pe party noaptea. Nu ai foarte multe opțiuni de activități. Dacă ești genul căruia ziua îi place să stea la plajă, iar seara să petreacă, ai nimerit, e locația ideală. E totul foarte americanizat, sunt foarte mulți din America, așa că așteaptă-te să te simți ca în America. Plajele de asemenea sunt superbe. Ai chiar o plajă care are vreo 2-3 km și se spune că e una dintre cele mai tari din Caraibe. Ce nu mi-a plăcut? Nu mi-a plăcut mâncarea și faptul că nu ai așa multe activități și nu mi-a mai plăcut că era scump. Sunt prețurile de America și na, americanilor nu li se pare chiar scump. Plecăm din Aruba, concluzia din ușa avionului e că ne-a plăcut, e un pic cam scump, oricum nu mai venim că nu mergem de două ori în aceeași locație, dar da, sigur e locație pe care trebuie să o vezi măcar o dată în viață. Hai, cheers, pa!